Deci atât suntem din nou în emisie la ora 10:26 pe 20 aprilie 2016. M-am simțit foarte rău. Cu greu mi-am adus aminte ce s-a mai întâmplat. Și iarăși m-am zis foarte rău, abia am reușit să fac niște schițe aici. Să îmi aduc aminte ce s-a întâmplat așa. Deci, practic, România era distrusă complet. Eu când eram în Feșe, deci vedeam diferite coloane de deținuți, am văzut o coloană de deținuți vreo 250.000 de oameni. Deci, de acum le dădea drumul, am fost pe la Câmpineanca și acolo am văzut lagărul ăla foarte mare de reeducare. Pe acolo se pare că era doamna Vrabi, Genoveva, mama ei, cineva, Leopold, cu o față cam sinistră. Ulterior lumea a spus că oamenii a făcut tot așa la fiul meu avocat, Gerasim, bătaie care evoluase în sindromul de șarhidă. Deci, încă erau, să spunem, situațiile astea strane de lagăre de concentrare, uriașe, le dădea drumul. Mai era cineva care am văzut că ar fi fost o dublură sau chiar omul ăla Țoni Țonache, care ar fi avut o fabrică de sticlă cu tatăl lui, dar alții spuneau că fusese chiar un boier titan și era la Londra. Ulterior, în clasă, am avut un copil care semăna cumva cu el, dar nu semăna cu părinții. Vorbesc de botezatul Țoni botezatul, dar botezatul e numele de familie. Deci, lumea nu știa ce să facă. Acum pot să spun, din cauza asta nici cultura nu era prea avansată în România. Vă dați seama, cu atâtea sute de mii de prizonieri, la Europa Liberă, spunea că atunci s-au dat drumul numai în Moldova la 1,5 milion de deținuți politici, în Muntenia la vreo 800.000 sau 1.200.000, iar în Ardeal la vreo 2,5 milioane de deținuți politici. Iar sunt lucruri strane. Dar ce s-a întâmplat, deci l-am văzut și pe Dumitrescu, tatăl, era și Ionescu și Sachelarii, deci erau deținuți politici, dar de mai băgase ceva deținuți monstruoși, deci obediența asta sovietică dezvoltase teoria asta juridică mai mult și pe lângă deținuții, să spunem, de drept comun, politico-militar și combinat, mai erau o categorie a deținuților monstruoși, care le combina pe toate.